Catisma a 6-a. Doamne, nu cu mânia ta să mă mustri pe mine, nici cu iuțimea ta să mă cerți, că săgețile tale s-au înfipt în mine și ai întărit peste mine mâna ta. Nu este vindecare în trupul meu de la fața mâniei tale, nu este pace în oasele mele de la fața păcatelor mele, că fără de legile mele au covârșit capul meu, ca o sarcină grea apăsat-au peste mine. Împuțitul sau și-au putrezit rănile mele de la fața nebuniei mele. Chinuit m-am și m-am gârbovit până în sfârșit, toată ziua mâhnindu-mă umblam, că șalele mele s-au umplut de ocări și nu este vindecare în trupul meu. Necăjit m-am și m-am smerit foarte, răcnit am din suspinarea inimii mele. Doamne, înaintea ta este toată dorirea mea și suspinul meu de la tine nu s-a ascuns. Inima mea s-a tulburat, părăsit-o-mă tăria mea și lumina ochilor mei, și aceasta nu este cu mine. Prietenii mei și vecinii mei în preajma mea s-au apropiat și au șezut, și cei de aproape ai mei departe au stat. Și se sileau cei ce căutau sufletul meu, și cei ce căutau rele mie grăiau deșertăciuni și vicleșuguri toată ziua cugetau. Iar eu, ca un surd, nu auzeam, și ca un mut ce nu-și deschide gura sa. Și m-am făcut ca un om ce nu aude și nu are în gura lui mustrări, că spre tine, Doamne, am nădăjduit. Tu mă vei auzi, Doamne, Dumnezeul meu, că am zis ca nu cumva să se bucure de mine vrăjmașii mei, și când s-au clătinat picioarele mele, împotriva mea s-au semețit, că eu spre bătăi gata sunt și durerea mea înaintea mea este pururea, că fără de legea mea eu o voi vesti și mă voi îngriji pentru păcatul meu, iar vrăjmașii mei trăiesc și s-au întărit mai mult decât mine și s-au înmulțit cei ce mă urăsc pe nedrept. Cei ce-mi răsplătesc rele pentru bune mă defăimau că urmam bunătatea. Nu mă lăsa, Doamne, Dumnezeul meu, nu te depărta de la mine. Ia aminte spre ajutorul meu, Doamne, al mântuirii mele. Zisam, păzi voi căile mele, ca să nu păcătuiesc eu cu limba mea. Pus-am gurii mele pază când a stat păcătosul împotriva mea. Amuțit am și m-am smerit și nici de bine n-am grăit și durerea mea s-a înnoit. Înfierbântatul s-a inima mea în lăuntrul meu și în cugetul meu se va aprinde foc. Grăit am cu limba mea, fă-mi cunoscut, Doamne, sfârșitul meu și numărul zilelor mele care este, ca să știu ce-mi lipsește. Cu palma ai măsurat zilele mele și statul meu ca nimic înaintea ta. Dar toate sunt deșertăciuni, tot omul ce viază, deși ca o umbră trece omul, dar în zadar se tulbură. Strânge comori și nu știe cui le adună pe ele. Și acum cine este răbdarea mea? Oare nu Domnul? Și statul meu de la tine este. De toate fără de legile mele, izbăvește-mă. O cară celui fără de minte nu mă da. Amuțit am și n-am deschis gura mea, că tu ești cel ce m-ai făcut pe mine. Depărtează de la mine bătăile tale, de tăria mâinii tale eu m-am sfârșit. Cu mustrări pentru fără de lege ai pedepsit pe om și ai subțiat ca pânza de păianjen sufletul său, dar în deșert se tulbure tot pământeanul. Auzi rugăciunea mea, Doamne, și cererea mea, ascult-o. Lacrimile mele să nu le treci, căci străin sunt eu la tine și străin
ca toți părinții mei. Lasă-mă ca să mă odihnesc, mai înainte de a mă duce și de a nu mai fi. Așteptând, am așteptat pe Domnul și s-a plecat spre mine. A auzit rugăciunea mea, m-a scos din groapa ticăloșiei și din tina noroiului și a pus pe piatră picioarele mele și a îndreptat pașii mei și a pus în gura mea cântare nouă, cântare Dumnezeului nostru. Vedea vor mulți și se vor teme și vor nădăjdui în Domnul. Fericit bărbatul, a cărui nădejde este numele Domnului și n-a privit la deșertăciuni și la nebunii mincinoase. Multe ai făcut Tu, Doamne, Dumnezeul meu, minunile Tale, și nu este cine să se asemene gândurilor Tale. Vestit am și am grăit, înmulțitu sau peste număr. Jertfă și prinos n-ai voit, dar trup mi-ai întocmit. Ardere de tot și jertfă pentru păcat n-ai cerut. Atunci am zis, iată, vin. În capul cărții este scris despre mine. Ca să fac voia Ta, Dumnezeul meu, am voit, și legea Ta în lăuntrul inimii mele. Bine am vestit dreptate în adunare mare. Iată, buzele nu le voi opri, Doamne, Tu ai cunoscut. Dreptatea Ta n-am ascuns-o în inima mea. Adevărul Tău și mântuirea Ta am spus. N-am ascuns mila Ta și adevărul Tău în adunare mare. Iar Tu, Doamne, să nu depărtezi îndurările Tale de la mine. Mila Ta și adevărul Tău pururea să mă sprijinească. Că m-au împresurat rele, cărora nu este număr, ajuns-m-au fără de legile mele și n-am putut să văd. Înmulțitu s-au mai mult decât perii capului meu și inima mea m-a părăsit. Binevoiește, Doamne, ca să mă izbăvești. Doamne, spre ajutorul meu, ia aminte. Să fie rușinați și înfruntați deodată cei ce caută sufletul meu ca să-l ia pe el. Să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce îmi voiesc mie rele. Să fie rușinați îndată cei ce-mi zic mie bine, bine. Să se bucure și să se veselească de Tine toți cei ce Te caută pe Tine, Doamne. Și să zică pururea cei ce iubesc mântuirea Ta, mărit să fie Domnul. Iar eu sărac sunt și sărman. Domnul se va îngriji de mine, ajutorul meu și apărătorul meu ești Tu. Dumnezeul meu, nu zăbovi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fericit cel ce caută la sărac și la sărman, în ziua cea rea îl va izbăvi pe el Domnul. Domnul să-l păzească pe el și să-l vieze și să-l fericească pe pământ și să nu-l dea în mâinile vrăjmașilor lui. Domnul să-l ajute pe el pe patul durerii lui, în așternutul bolii lui, să-l întărească pe el. Eu am zis, Doamne, miluiește-mă, vindecă sufletul meu, că am greșit Ție. Vrăjmașii mei m-au grăit de rău zicând, când va muri și va pieri numele Lui? Iar devenea cineva să mă vadă, minciuni grăia, inima lui aduna fără de lege sieși, ieșea afară și grăia. Împreună împotriva mea șopteau toți vrăjmașii mei, împotriva mea gândeau de mine rele.
cuvânt nelegit spuneau împotriva mea zicând, nu zace oare, nu se va mai scula. Chiar omul cu care eram în pace, în care am nădăjduit, care a mâncat pâinea mea, a ridicat împotriva mea călcâiul. Iar Tu, Doamne, miluiește-mă și mă scoală și voi răsplăti lor. Într-o aceasta am cunoscut că m-ai voit, că nu se va bucura vrăjmașul meu de mine, iar pe mine, pentru nerăutatea mea, m-ai sprijinit și m-ai întărit înaintea Ta în veac. Binecuvântat este Domnul, Dumnezeul lui Israel, din veac și până în veac. Amin, amin. În ce chip dorește cerbul izvoarele apelor, așa Te dorește sufletul meu pe Tine, Dumnezeule. Însetata sufletul meu de Dumnezeul cel viu, când voi veni și mă voi arăta feței lui Dumnezeu? Făcut-tu mi s-au lacrimile mele pâine ziua și noaptea, când mi se zicea mie în toate zilele, unde este Dumnezeul tău? De aceasta mi-am adus aminte cu revărsare de inimă, când treceam cu mulțime mare spre casa lui Dumnezeu, în glas de bucurie și de laudă, în sunet de sărbătoare. Pentru ce ești mâhnit, suflete al meu, și pentru ce mă tulburi? Nădăjduiește în Dumnezeu, că-L voi lăuda pe El. Mântuirea feței mele este Dumnezeul meu. În mine sufletul meu s-a tulburat. Pentru aceasta îmi voi aduce aminte de Tine, de pământul Iordanului și al Ermonului, din muntele cel mic. Adânc pe adânc cheamă în glasul căderilor apelor Tale. Toate talazurile și valurile Tale peste mine au trecut. Ziua va porunci Domnul milei sale, iar noaptea cântare lui de la mine. Rugăciunea Dumnezeului vieții mele, spune voi Dumnezeului meu, sprijinitorul meu ești Tu, pentru ce m-ai uitat? Pentru ce umblu mâhnit când mă necăjește vrăjmașul meu? Când se sfărmau oasele mele, mă ocărau asupritorii mei. Când îmi ziceau mie în toate zilele, unde este Dumnezeul tău? Pentru ce ești mâhnit, suflete al meu, și pentru ce mă tulburi? Nădăjduiește în Domnul, că-L voi lăuda pe El. Mântuirea feței mele este Dumnezeul meu. Judecă-mă, Dumnezeule, și apără dreptatea mea de neamul necuvios, de omul nedrept și viclean, izbăvește-mă, că Tu ești, Dumnezeule, întărirea mea. Pentru ce m-ai lepădat? Pentru ce umblu mâhnit când mă necăjește vrăjmașul meu? Trimite lumina Ta și adevărul Tău. Acestea m-au povățuit și m-au condus la muntele cel sfânt al Tău și la locașurile Tale. Și voi intra la jertfelnicul lui Dumnezeu, la Dumnezeul cel ce veselește tinerețele mele. Lăudate voi în alăută, Dumnezeule, Dumnezeul meu. Pentru ce ești mâhnit, suflete al meu, și pentru ce mă tulburi? Nădăjduiește în Dumnezeu, că-L voi lăuda pe El. Mântuirea feței mele este Dumnezeul meu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, cu urechile noastre am auzit, părinții noștri ne-au spus nouă lucrul pe care l-ai făcut în zilele lor, în zilele cele de demult. Mâna Ta
popoare a nimicit, iar pe părinți i-ai sădit, bătut ai popoare, iar pe ei i-ai înmulțit. Că nu cu sabia lor au moștenit pământul și brațul lor nu i-a izbăvit pe ei, ci dreptatea ta și brațul tău și luminarea feței tale, că bine ai voit întru ei. Tu ești însuți împăratul meu și Dumnezeul meu, cel ce poruncești mântuirea lui Iacob. Cu tine pe vrăjmașii noștri îi vom lovi și cu numele tău vom nimici pe cei ce se scoală asupra noastră. Pentru că nu în arcul meu voi nădăjdui și sabia mea nu mă va mântui. Că ne-ai izbăvit pe noi de cei ce ne necăjesc pe noi și pe cei ce ne urăsc pe noi i-ai rușinat. Cu Dumnezeu ne vom lăuda toată ziua și numele tău îl vom lăuda în veac. Iar acum ne-ai lepădat și ne-ai rușinat pe noi și nu vei ieși cu oștirile noastre. Întorsu ne-ai pe noi înapoi de la dușmanii noștri și cei ce ne urăsc pe noi ne-au jefuit. Dat ne-ai pe noi ca oi de mâncare și într-un neamuri ne-ai risipit. Vândut ai pe poporul tău fără de preț și nu l-ai prețuit când l-ai vândut. Pusu ne-ai pe noi ocară vecinilor noștri, batjocură și râs celor din prejurul nostru. Pusu ne-ai pe noi pildă între neamuri, clătinare de cap între popoare. Toată ziua înfruntarea mea înaintea mea este și rușinea obrazului meu m-a acoperit, de către glasul celui ce ocărăște și clevetește, de către fața vrăjmașului și prigonitorului. Acestea toate au venit peste noi și nu te-am uitat și n-am călcat legământul tău și nu s-a dat înapoi inima noastră, iar pașii noștri nu s-au abătut de la calea ta, că ne-ai smerit pe noi în loc de durere și ne-a acoperit pe noi umbra morții. De am fi uitat numele Dumnezeului nostru și am fi întins mâinile noastre spre Dumnezeu străin, oare Dumnezeu n-ar fi cercetat acestea, că El știe ascunzișurile inimii? Că pentru tine suntem uciși toată ziua, socotiți am fost ca niște oi de junghiere. Deșteaptă-te! Pentru ce dormi, Doamne? Scoală-te și nu ne lepăda până în sfârșit. Pentru ce întorci fața ta? Uiți de sărăcia noastră și de necazul nostru, că s-a plecat în țărână sufletul nostru, lipitu s-a de pământ pântecele nostru. Scoală-te, Doamne, ajută-ne nouă și ne izbăvește pe noi pentru numele Tău. Cuvânt bun răspunsa inima mea, grăi voi cântarea mea împăratului. Limba mea este trestie de scriitor ce scrie iscusit. Împodobit ești cu frumusețea mai mult decât fiii oamenilor, revărsatu s-a har pe buzele tale. Pentru aceasta te-a binecuvântat pe tine Dumnezeu în veac. Încinge-te cu sabia ta peste coapsa ta, puternice, cu frumusețea ta și cu strălucirea ta, încordează-ți arcul, propășește și împărățește, pentru adevăr, blândețe și dreptate, și te va povățui minunat dreapta ta. Săgețile tale ascuțite sunt, puternice, în inima dușmanilor împăratului, popoarele sub tine vor cădea. Scaunul tău, Dumnezeule, în veacul veacului, toiag de dreptate, toiagul împărăției tale. Iubit ai dreptatea și ai urât fără de legea. Pentru aceasta te-a uns pe tine Dumnezeul tău cu unt de lemnul bucuriei, mai mult decât pe părtașii tăi. Smirna și Aloia îmbălsămează veșmintele tale. Din palate de fildeș cântări de alăută te veselesc, fiice de împărați întru cinstea ta. Stătuta împărăteasa
de-a dreapta ta, îmbrăcată în haină aurită și prea înfrumusețată. Ascultă, fiică, și vezi, și pleacă urechea ta, și uită poporul tău și casa părintelui tău, că a dorit împăratul frumusețea ta, că el este Domnul tău, și se vor închina lui fiicele Tirului cu daruri. Feței tale se vor ruga aleșii poporului. Toată slava fiicei împăratului este înăuntru, îmbrăcată cu țesături de aur și prea înfrumusețată. Aduce-se vor împăratului fecioare în urma ei, prietenile ei se vor aduce ție, aduce-se vor într-o veselie și bucurie, aduce-se vor în palatul împăratului, în locul părinților tăi s-au născut ție fii, pune-i vei pe ei căpetenii peste tot pământul, pomeni vor numele tău în tot neamul. Pentru aceasta popoarele te vor lăuda în veac și în veacul veacului. Dumnezeu este scăparea și puterea noastră, ajutor într-o necazurile ce ne împresoară. Pentru aceasta nu ne vom teme când se va cutremura pământul și se vor muta munții în inima mărilor. Venit au și s-au tulburat apele lor, cutremuratul s-au munții de tăria lui. Apele râurilor veselesc cetatea lui Dumnezeu. Cel prea înalt a sfințit locașul lui. Dumnezeu e în mijlocul cetății, nu se va clătina. O va ajuta Dumnezeu dis de dimineață. Tulburatul sau neamurile, plecatul sau împărățiile, data cel prea înalt glasul lui, cutremuratul sa pământul. Domnul puterilor cu noi, sprijinitorul nostru, Dumnezeul lui Iacob, veniți și vedeți lucrurile lui Dumnezeu, minunile pe care le-a pus Domnul pe pământ. Pune va capăt războaielor până la marginile pământului, arcul va sfărâma și va frânge arma, iar pavezele în foc le va arde. Opriți-vă și cunoașteți că eu sunt Dumnezeu, înălțam voi pe pământ. Domnul puterilor cu noi, sprijinitorul nostru, Dumnezeul lui Iacob, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii